Salut! Să trăiți, domnule. O frizerie n-avem și noi pe aici? Din păcate, nu avem frizer în cadrul Să-mi penitenciarului. place că sunt Wolverine. Vă cred, domnul meu. Așteptați Cred la că să sunt fiul lui Wolverine. cât mai aveți de petrecut în penitenciar? Vreo 39. Am înțeles. Nu doriți să mergeți la muncă, să vă scadă mai rapid din sentință. Dacă te scade. Vă scade destul de considerabil la rufe. Într-adevăr. Oh, domnule. Lăsați-mă la sală dacă doriți. Haideți. La sală. Tu ce faci, domnule? Cu respect. Bine, domnul meu, noastră? Vără? Nu ești. Timpul. Haideți, vă rog. Hei, vorbește frumos, te rog. Vorbești frumos. Ce mai bun. Doriți afară, domnul deținut? Nu. Deus bine. Să trăiți. Să trăiți. Să trăiți. Dar dumneavoastră când vă mai tundeți? Dacă aveți frizerie aici, eu mă aș tunde și acum. Păi stați de mult timp aici de v-a crescut părul în halul ăsta? Da. 3 zile și 3 nopți. Păi în 3 zile să vă crească barba așa de mare, domnul meu. Păi da, eu nu arăt mami de barbă. Am Nu înțeles, domnule. vedeți că... Nu, de la stres cred că mi-a crescut domnul meu. Cred că da, prea mulți mușchi. Cred că vă Da, afectează. păi da, cred că de la ăștia. Dar dumneavoastră ce s-a întâmplat cu părul? Ce s-a întâmplat cu părul meu? Da. A căzut la stres. Dumneavoastră, mă scuzați, domnul meu. Ce pula mai faci, mă? Opa, Fără... Pe 64 către pe 03, mă recepționezi? o 168 către Barescu, poți să repeți? Pe 64 Aici. către pe 03, mă Faceți, domnule. recepționezi? Dorești ceva? Nu, vorbeam și eu cu Dar de ce ai colegul lăsat sentința dumneavoastră. pe jos? De ce ai lăsat sentința pe jos? Cine? Nu. De ce ai lăsat sentința pe Nu, jos? mi s-a coș. părut. Da, mi La se pare, coș. nu? La coș. Uite, Acum, da. ai coș acolo, uite-l. Domnul deținut, vă rog frumos să păstrați ordine aici. Domnul deținut nu știe că noi lucrăm Care aici zi și domnul? noapte și noi dormim aici ca să fie curat, să fie cum Da, trebuie da, și... păi da, nu, și Îți eu bagi joc dorm de aici noi? de... No, Îți bagi joc de da, noi? no. Oh, lăsați-l, Deschideți domnul. așa. Da, lucrezi la seară sau freci Da. mental? Nu, acum am venit, am vorbit, am luat o pauză. Păi da, în continuu, domnule, Păi, mă dor și pe pauze? mine brațele. Mai trebuie brațele de 5-10 minute între reprize. Între seturi. Cum ar veni. Da, între seturi. Reprize este la Da. fotbal, domnul deținut. Bine, sau la Cam box. câte repetări faci așa, ca să știu dacă ești vultura anduranței sau... Multe, domnule, nu le număr. Eu când fac, cred că 15 plus una negativ. Și cum? 15 plus una negativ. Una negativ? Ce înseamnă una negativ? Cam ce ar Ok. însemna asta? Negativ. Salut, Minus. vă dați Cum una puțin. Da, deschidem noi, cum să nu? Dați-vă. Ce faci, Uite-le, domnul, nu i-a crescut părul. Ce faci, domnul? Rup pizza în tine astăzi. Ia uitați, domnul meu, Bă, că nu mai nu mai vorbi pot, atât mi-a că crescut fut tot mama părul. în cur. Opa, Ce Care- pula mea vorbește atâta? Hai, Domnul, bă, copilul, luați-l. ce Bă, vorbești? stai, ce faceți? bă, mi-aș Deschide-mă pula, ușa. mă, ta. Ce faceți? Dați-l, domnul, că eu m-am apărat. Am făcut și sala acum, ftuidu. No. Ce faceți, domnul deținut? Tui mama lui în gât. Domnul, nu mă las pe mine că eu m-am apărat. Ia, domnul deținut, stați un pic cu spatele la mine, vă rog. Gata, domnul. Dar să știi, Domnul, nu dar ești de ce, obligat să domnul? nu încătușești doar de la spate. Da, știu, dar și m-am obișnuit de mai de mult, scuză-mă. Nu-i nimic, Crede-mă. așa eram obișnuit.
Da, Pe și eu am percheziție început. corporală. Păi asta, n-am și luat atâta. Gata, domnul meu. Ați văzut, Vă domnul, puteți ce continua recalcitrant e, efortul. domnul. Tu-i gura mamele. Păstrați văzut mai un bărbos limbaj așa, domnul. formal, vă rog frumos. Nu, dar e limbaj formal de tot, domnul meu. Îl aveți Domnul un pic în meu. colocvial și nu... Într-un este ok. limbaj formal ar trebui să vă cam Rades barba, să știți. Păi da, eu aș dori, dar nu-i frizerii, domnul meu. Când aveam eu Nicio barba problemă, asta. păi dacă ați intrat aici, asta nu e problema noastră. Trebuia să da, aveți grijă de da, dumneavoastră. Trebuia Da, am grijă Adică de mine, înainte. domnul meu. Păi da, eu înainte, când am intrat aici, când Dar au cât mai trecut vreo 33 nopți, Bă, nu mai vorbi na, atât, nu ce eram vrei? așa, păi eram bărbierit, frumos, Bă, băieț, bărbierit băieț de să casă, fac eram, treaba domnul meu, ta. făceam și mâncare. Bă, Ah, nu mai vorbi Nu atâta. cădeau firele de păr în mâncare când făceam, Șoptește că Doamne mă piși ferește. pe tine de bulancic. Eram mai așa ca domnul. Eram mai așa ca coleg. și sus la fel? Da, păi, adică, Și jos? păi jos eram, domnul meu, o dăm în altele de acum. Da, Gata, nu băi, să... iertați. Nu, de acolo jos, Asta este mă deja un întreabă limbaj numai colocvial. femeia mea. Poftiți? Chiar ați avut ocazia să faceți vreo vizită până acum? O vizită? Da. Conjugală? Adică, Că ați zis de femeia dumitale. Lumata. Ia spuneți că o chemăm noi, spuneți. Pe cine? Pe femeia mea? Da. Da, domnule. Femeia mea e de casă, stă în casă, nu? Ce faci, mă, Și ceau? stau de casă și nu vă vizitez de aici? Exact, sau- adică Păi vorbeați aici de nu mă singurătate. vizit... Nu, păi dar nu trebuie să mă vizitezi pe mine, eu vizitez eu pe ea. La mormânt. ma. Păi cum adică, A domnule? murit mama, a murit, Dumnezeu! A murit! Și dumneavoastră glumiți pe seama asta? Ce dorm era de ea. Păi cum adică vă Luați era? aici o apă. Dați-mi o apă când mai pot. Păi cum adică vă era, domnul meu? Am Acum aspirat, nu nu mai mai e? pot. Nu mai pot. Mie- Păcat că sunt prea multe femei în lumea asta. Dacă nu mai erau, domnul meu, plângeam de rupeam. Dar noi eu sunt Haideți că loial. vă dau eu un punct. După ce ieșiți de aici, ieșiți cu sentințe așa în frunte și toate să topesc după asta, după băieții răi. Păi și cum, domnul Cojocaru, stăm atâta după femei? Hai, Păi cu nu, Dumnezeu, domn. mergem la alta. Dă un kiss, da, mamiei. Mai există kiss în viața ta, ce dracule. Ce Ți-am zis să dracu. ieși cu aia în frunte și sigur, ieși de aici. Când, Copiezi direct cu oaia pe mine. Domnul Cojocaru, când ieșiți de aici și ai o autostradă. Vă opriți la primul semafor Da, acolo păi stau și eu. Stau cu stopul, găsești că o proastă mâine. Nu? Închideți frumos ușile, spuneți mâna pe picior. Că vrea, Ai că nu vrea, văzut? asta e treaba ei. Apoi acolo să închid ușile, după aia zic, domnișoară, Domnul, ați o leacă Aoleu, până în domnul, spate. vă gândiți la altele? O, Nu, domnul nu, Cojocaru, sunteți vagabond. Ne. vagabond, domnul Cojocaru. Sunteți Nu, vagabond, domnul Eu Cojocaru. înțeleg de soleac, acum nebărbierit, netuns, dar nici chiar așa. Ia vedeți că a scos bastonul de așa. Domnul meu, mi-e frică. Femeile Dar ce-s cu ațele alea? Ațele, janghile alea, ce? Nu, cum se numeau, mă, alea, mă, ațele alea. Nu, Cum? cum Felicitări, se numeau, mă, felicitări. alea, mă, Barbă, stați Ușor, Dragi. cu cuvintele dumneavoastră, Stai, nu vă un grăbiți. pic, da, cu cuvintele mele, numai 2 secunde să le găsesc. Vreți să spuneți tatuaje sau Nu, țepi băi, sau nu, așa, țepi? brățarea cu țepe, Doamne, și tu la țepi îi spune iață? ață, băi. Mă Seamănă, refer, nu? mă gândeam numai la ața de la polio. Aoleu. Încă o aveți? Ce, na, no, am fost, m-am operat. De? Păi, dar eu m-am operat, domnule meu, de ață. Păi și cum se numește? Păi eu, altă metodă n-ați găsit? păi nu, domnule, dar eu sunt ateu. Ateii așa fac, păi, ăia se operează de ață, căutați, nu vă mint. Căutați, ateii se operează de ață și pe aia poate să fac 7-80 copii cât vor ei. 175, o seară Mamă. bună, vă urez, coleg. Căutați, domnule, să vedeți. Da, acum 2 secunde, că cu domnul. Ce-s cu doile? Ce-s cu alea la mâna dumneavoastră? Așa, între Știți noi, care-i între faza? 4 ochi. Între 6 vă explic eu. Hai, 6, ia. Dacă este o revoltă pe aici,
Domnul, nu mai zic cu Aaa, pula le mea. bagă... Dă-te cu țăpul. Se împiedică și cade cu mâna, nu. Când dă cu palma, dă cu toporul. Da, da. Cu sulița dă. Am înțeles eu care-i Acolo faza palma. acum. Ia dați-mi și mie să văd cu doi doare. Cât... Oboseala dă nimic, nu mai pot. Câte luni mai aveți? Cât Nu. aveți? Opa. Ole, Ei luat puțic așa, suflarea. da. Parcă i-ai luat un pic din barbă, ia? Da, nu, parcă ai Oleacă, luat-o, parcă ai Făcut dacă scurtat-o. Ia mai de dat. L-ai pierdut. Cred că- Nu, L-ai nu, găsit că aici, doare. în Hai mă, față, că îți găsești facem frizerie aici, stai liniștit. Nu, că mă ustură deja, nu mai... Cred că Pierde-l. m-a înțepat Mamă. alea. Domnul Cuțe, pierde-l și pe aici și pe la Perciun, găsește-l mai încolo, pe celulă. Câte luni mai aveți, domnul Cojocaru? Mai am 8. Domnul Cojocaru, dar vă bate joc de noi, adică n-ați lucrat deloc aici cât a stat. Bă, da, Exact. domnul meu a lucrat. Cam, da, Ia, gata, Am la lucrat. celule, la Aaaa, celule, la celule. Nu! Deschide ușa, Și la pentru celule. neconformare încă 20 de luni în plus. Oleu, mamă, dar nu Da, mai da. pot. V-am zis că stau de 3 zile și 3 nopți, nu mai vreau. La celule. Aleu. Auziți, domnul meu? Am o Bă, mai întrebare. închis cu el aici, ești nebun. Aleu. E și operat acum tot ce trebuie. Dar Da, mai era, domnul un, Cojocaru. mai era un domn așa chel, ca dânsul. Ăla îmi Ăla plăcea tare de el. Exact. Care? Ai de Eu am păr. Eu n-am păr. Nu, ca dânsul. Păi tu la mine arăți și eu am păr. Ai de Nu, Acum acolo, are. așa. Acum are. Așa, așa. la dânsul. La dânsul, așa. Mai era unul așa, tot chel așa. Și îmi plăcea de dânsul rău de tot. Păi și ce, Îmi nu l-ați zicea, îmi oprit și zicea pe în el? continuu, păi îmi zicea în continuu, că te rup. Și fac eu mă rup? Ne-ai povestit Dar unde? faza cu ușa, că mi-a povestit faza cu ușa. Care ușă din spate? Nu ușa, nu ușa de spate, ușa de mașină. De mașină, Că nu se încuia, mașină. i-a povestit eu. Stați să mă aduc aminte, că nu mai țin bine minte. Păi înseamnă coleg- că ați mințit. N-am mințit că mă Dați o ducea, lea, nu, dai 3 zile, 3 l-a luni. ducea, mi-a zis că l-a ducea aici și către închisoarea noastră și era mașină Către încătușată. penitenciar. Da, către Așa. penitenciar, mă scuzi. Târziu și pentru mine. Și avea ușa deschisă și le ia domnul fără păr, îl cunoașteți foarte bine despre cine Da, vorbesc. da. Așa, dacă dânsul nu mai știe, nu-i aduc aminte. Și face cică, da... Bă, că te rup, că de ce n-ai închis ușa? Și face domnul cică, da cum să o închid? Cu dinții, cu ce vrei să o închid? Dacă te ca la mâini. Da, gata. I know this. Da, Să rămână, domnișoară. acasă e femeie. Ai zis. Cine-i tu? E doamna. Care? E blondin. E frumoasă, domnișoară, blondin. Nu, domnul. Seamănă așa cu dumneavoastră blond, așa. Elegant. Păi cred că dumneavoastră aveți bucurii la bărbați. Cred. Nu, domnul. Eu, Sari, ia, sari, tot sari, eu, pe domnul. masă ceva. Bă, da, Ai Bună mult seara, mai bună vorbim. seara. Să trăiți, Sari domnișoară. un pic pe masă, Colegi. că ai gumă. Băi, dar care A. țipă? Care vorbești urât? Nu mai vorbi, bă, Care că vorbi ești urât? așa, Ia uzi, ia șoptește, uzi. Sus aude, Păi de sus șoptește, aude. dă-te în pula mea că te aud o oră. Ia uzi. Mult mai vorbești, dă-te în Ia, sus, să te ia, bată, ia, frate. ia. Mă lăsa să-i zic ceva, domnul meu? Nu, domnul meu. Poți Bă, să Nu, ca domnul meu. morții, mătii, nu mai vorbi. Aoleu, Fără mame, dacă tot așa. Gandalf, fără să mă mame, bată dacă tot mama, așa. ești tu? Doamne, dar băiatul ăsta seamănă cu Gandalf. Acesta, Cine, domnul mă? Panele, este Da. domnul Cojocaru. Domnul Cojocaru tocmai ne Fiul lui spunea... Wolverine. Fiul lui Wolverine până mă duc. Domnul Cojocaru tocmai ce ne Doamne, aveți o spunea... problemă Sunteți. cu mustața, nu cu Wolverine, aveți No, problemă cu și mustața. Wolverine. Și lui, fiul lui Wolverine, eu, nu vede ce pleata am, ia vede ce pleata am. Taxă perfectă aia. Băi, Ce fel de nu. prelată? Da, îi trebuie Fără- prelată lui domnul.
O prelată, dacă puneți pe patul ăla așa, bate vântul tare acolo, mă, aveți găuri în pereți, nu știu, e ceva. Odată ăștia cu nasul în pereți, cine știe? O fi mâncat unul din pereți, era foame. Da, dar sigur, fiți sigur că a mâncat cineva din pereți aia. Bă, dar cum era, deci, ce să vă arăt. Peretele alea de acolo, veniți încoace, să vă arăt. Da, haideți că mă uit. Deci peretele alea de acolo, păi da, ăla-i mâncat, frate, mi-a fost foame tare, domnul meu. Bine, domnul meu, Deci- haideți să faceți mușchi acolo. Facem, nu, ia. Numărăm și setul pentru domnul blond. Zece. Greu, domnul meu, greu. Greu. Parcă făceați 15 Doamne cu una ajută, negativ, Doamne domnul ajută, meu. să trăiască. Dar tu de ce stai în afară? Ți-e frică de el? Nu, dar l-ascult de departe. Domnul meu, nu vă fi frică, eu sunt cel mai șmecher, cel mai... Nu cu șmecher să futăm curmă, scuzați. Eu sunt bombă rusească. Dacă Ești îți bomba intrați aici, nucleară. ai, bomba lui nas. Mamă, ce naș am avut, domnul meu. Nas? O nașă Ai bombă. Am avut o nașă bombă, nașă. rău, domnul meu. Deci era așa ca dânsul, dar era frumos. Păi când scuipai în auzit? panul și-i dădeai una V-a pe luat, chelii, domnul meu. Colegul vă lua la mișto? Ca să știți Nu, cum stă păi- treaba. De tine ziceam, domnul meu. Nu vă iau la mișto, eu ziceam de naș acum. V-am zis, când o scuipați în chelii, ziceai că-i dai cu apă direct, o spălai. Auzi, colegul? Domnul Cojucaru, dumneavoastră cred că nu știți cum să faceți să vă mai luați încă niște 40 de luni. Dar de ce, domnul meu? Ce-am făcut greșit? E, ce ați făcut? Ce n-ați făcut, e întrebarea. Bă, de nefăcut, am făcut multe la viața mea, am spart, am dat vedeți. în cap. Aoleu, gata, Am 60 de făcut- luni. No. Le recunoaște multe cât te băgăm în plus. Păi dar am fost pentru alea, 3 zile, nu, Care trebuie de, să se pe viață de pentru... 3 ori în 4 zile. Bă. Da, lăsați-mă așa că noi... Noi Nu greu. te lăsăm 40 de luni în plus. 40 de luni în plus, ți-am zis, Fără că trebuie să hai. plec, domnul meu. Domnul Cojucaru, câte luni mai aveți? 40, nu, 0,40 de luni. Am înțeles. Adică ne luăm V-am adio. pupat. Da, ne luăm adio, să băieți. dăm oase să Te ai. pup, domnul Cojocaru. Sper să ne vedem ca și colegi data viitoare, nu ca și Să nu vedem dușmani. ce aveți. Doamne ajută, Doamne ajută, Doamne seară bună. ajută, Doamne ajută. Seară frumoasă la toată Rămâi secția. acolo. La aici rămân. Să întâlnim în oase să ai. Noapte bună. Mai este loc dacă mai vine un agent. Kiss love.